Iubiți frați și surori, vă spun bun venit în dimineața aceasta la serviciul de închinare al bisericii noastre. După cum știți, serviciul acesta este ținut prin intermediul internetului, deoarece sunt unele probleme cu carantină și efectele acestui virus care circulă peste tot. Dar ne bucurăm să putem fi în prezența Domnului și aș vrea să vă îndemn cu cuvântul pe care îl spune psalmistul David în psalmul 34. El spune, voi binecuvânta pe Domnul în orice vreme. Lauda lui va fi întotdeauna în gura mea. Să mi se laude sufletul în Domnul, să asculte cei nenorociți și să se bucure. Înălțați pe Domnul împreună cu mine, să lăudăm cu toții numele Lui. Și este vrednic Domnul ca să înălțăm numele Lui și în dimineața aceasta. Și haideți să ne apropiem de Domnul în rugăciune. Doamne Tatăl nostru care ești în ceruri, ne apropiem cu recunoștință de Tine pentru bunătatea Ta, pentru purtarea Ta de grijă. Mulțumim pentru că și în mijlocul acestei pandemii ne-ai ocrotit viața și ne păzești și suntem încredințați că veghezi asupra noastră și de aceea venim cu recunoștință și lăudăm numele Tău. Te rog, Doamne, ca să binecuvintezi timpul acesta de închinare, când dorim să ne aducem aminte de toate bunătățile Tale, de purtarea Ta de grijă, de cuvântul pe care ni l-ai dat ca să ne călăuzească în umblarea noastră în lume în fiecare zi. Te rog, Doamne, ca să binecuvintezi întreaga adunare și mă rog pentru frați și surori, pentru aceia care sunt afectați de virus, pentru aceia care sunt izolați, pentru cei care sunt bolnavi de alte boli. Doamne, pe fiecare Tu-i cunoști și Te rugăm, întinde-ți mâna cu îndurare asupra lor. Te rugăm să ne dai bucuria reîntâlnirii împreună în casa de rugăciune și ne încredințăm în brațul Tău. Te rugăm, Doamne, ca să-ți întinzi mâna cu îndurare și peste țara întreagă și în vremurile acestea tulburi ne rugăm ca să fie îndurarea Ta revărsată asupra noastră și să fie o vreme de cercetare, o vreme de trezire, o vreme de întoarcere a întregii țări cu fața spre Tine. Dar, Doamne, nu vrem să le dăm sfaturi altora, ci vrem noi înșine să fim cei din tâi care ne smerim înaintea Ta și ne întoarcem și ne punem încrederea pe deplin în Tine. Te rog să binecuvintezi, Doamne, copiii pe care ni-ai dăruit și îți mulțumim pentru ei. Te rugăm să binecuvintezi tinerii și să-i întărești în putere. Te rugăm să binecuvintezi adulții și te rugăm să binecuvintezi bătrânii. Și mulțumim pentru că împreună suntem copii ai Tăi, împreună putem să lăudăm numele Tău și Te rugăm, sfințește și ziua aceasta de închinare înaintea Ta. Te rugăm, primește rugăciunea și închinarea noastră în numele Domnului Iisus Hristos. Amin. Sunt câteva anunțuri pe care aș vrea să le fac înainte de a intra în serviciul din dimineața aceasta. Serviciile bisericii, cu excepția zilei de astăzi, sunt cele obișnuite, adică duminica de la ora 10 în casa de rugăciune și miercuri seara ne întâlnim pentru studiu biblic. Miercuri aceasta reluăm studiul din epistolele pastorale și vă îndemn ca să citiți întreagă epistola lui Pavel către Tit, dar ne vom concentra în mod special asupra capitolului 1. Și ne uităm la credincioșia în lucrare la care ne cheamă Domnul pe fiecare dintre noi. Deci, pentru miercuri seara, vă rog să citiți epistola lui Pavel către Tit și la ora 7 să veniți să ne întâlnim împreună pe platforma Skype. Serviciul următor în persoană ne dăjduim să fie duminica viitoare. Duminica aceasta sperăm să fie doar o excepție și să putem duminica viitoare să fim împreună la închinare. Ne aducem aminte și de aceia care sunt bolnavi în familia bisericii și în mod special ne rugăm pentru sora Sara Focșa, ne rugăm pentru fratele Sergiu,
de asemenea pentru fratele Costică Ardelean, pentru sora Florica Hans și să avem în rugăciune și pe cei care sunt în vârstă în mijlocul nostru. Mulțumim pentru că Dumnezeu ne-a binecuvântat să avem între noi frați și surori care au trecut de vârsta de 80 de ani și sunt încă în putere și ne rugăm Domnul să-i țină așa. Ne rugăm pentru sora Ecaterina Pup, pentru fratele Iosif și sora Maria Șăin, pentru fratele Costică Ardelean și, de asemenea, și pentru fratele Vasile Barbu și pentru sora Lidia, care pentru o vreme sunt acum în Florida. Ne ducem aminte și de alți bolnavi și, în mod special, mijlocim în rugăciune pentru fratele Daniel Brânzei și pentru sora Dana Brânzei. Amândoi sunt încă în spital cu COVID, dar situația lor este mai bună. Ne rugăm pentru însănătoșirea deplină și a fratelui Sorin Sabo de la Chicago, tot cu COVID. De asemenea, ne rugăm pentru fratele Dan Paul din Cleveland, pentru sora Adina și fratele Cristinel Kirla, tot din Cleveland. Ne rugăm ca mâna cea bună a Domnului să fie asupra lor. Ne rugăm și vă îndemn să-i aveți în rugăciune în fiecare zi și pe cei dintre noi care sunt personal medical și au de rezolvat în vremea aceasta să lucreze cu bolnavi care sunt cu COVID sau cu alte boli, dar să ne rugăm să fie o binecuvântare și să aducă prezența Domnului și acolo în saloanele de spital. Ne rugăm și pentru cei care sunt misionari și păstori susținuți prin lucrarea bisericii locale din Charlotte și ne rugăm pentru fratele Stan din Fălticeni și familia lui, pentru familia Răilean, familia Pavlov, pentru familia Crâlov din Republica Moldova și Domnul să-și întindă mâna cu îndurare asupra lor. În dimineața aceasta am ales ca o amintire să prezentăm un serviciu de la sărbătoarea de aniversare de anul trecut. Anul trecut, în vremea aceasta, am împlinit 10 ani de la inaugurarea clădirii și 15 ani de la înființarea bisericii din Charlotte. Anul acesta m-a adăugat încă un an, așa că sunt 11 ani de la deschiderea, de la inaugurarea bisericii și 16 ani de la începuturile bisericii. Fratele Beni Fărăgău a fost invitatul nostru și astăzi, de asemenea, va aduce cuvântul lui Dumnezeu. Haideți acum să ne pregătim inimile pentru apropierea de Domnul și de cuvântul Său și vom asculta corul și mesajul și doresc ca ziua aceasta să fie o zi de edificare și de bucurie în Domnul. Fiți binecuvântați de Domnul! Amen.
Venim să sărbătorim îndurarea Domnului față de noi. Suntem călători, suntem străini pe un pământ străin. Și totuși Domnul ne-a dat harul acesta să putem fi la oaltă și să împărtășim Evanghelia, să ne rugăm, să învățăm în limba sufletului. Limba sufletului este limba rugăciunii și limba în care te rogi, te trădează întotdeauna. Mulțumim lui Dumnezeu pentru că ne-a binecuvântat să fim în locul acesta români de ambele părți ale Prutului, de la Timișoara și până la Chișinău și dincolo de Chișinău. Și ceea ce ne unește este dragostea Domnului Iisus Hristos. În El, prin El și pentru El sunt toate lucrurile. Tuturor vă spun bun venit. Mă bucur că sunt care au venit de departe ca să fie cu noi și l-am văzut pe Aurel Lazar. Unde ești, Aurelu, acum? Așa, așa. Fiți bineveniți. Ne-ați ajutat, ați fost parte din slujirea de aici și am fost binecuvântați de slujirea voastră. Domnul să vă binecuvinteze. Fratele Petre Mâță și sora Tania sunt printre cei care au fost de la începuturi cu noi. Și fratele Nuțu și sora Nuții, Andraș. Și mulțumim lui Dumnezeu pentru că este dragostea Lui care ne leagă la oaltă. Și în ziua aceasta nu vrem să facem altceva decât să aducem recunoștința noastră Domnului, să-I mulțumim pentru că ne-a purtat pe brațe și să ne încredințăm în mâna Lui, ca să ne poarte și mai departe. El are puterea, tot ce i-am încredințat, să păzească până în ziua aceea când va veni și toată slava și închinarea îi va fi adusă Lui. Binecuvântare tuturor! În mod deosebit vreau să-l salut pe fratele Beni și sora Nora Fărăgău. Salutăm și familia Q, veniți din Greenville. Sora Magdalena este sora fratelui Beni și ne bucurăm că puteți fi cu noi în dimineața aceasta. L-am prezentat ieri puțin pe fratele Beni și am să-l prezint și astăzi, poate altfel. Noi îl știm ca și fratele Beni, mai are acolo două litere care se adaugă în fața numelui și este doctor Beniamin Fărăgău. Dar ce ne leagă nu sunt doctorate și lucruri de felul acesta, ci dragostea lui Hristos. Frate Beni, când eu eram, sunt puțin mai tânăr decât fratele Beni, și era o perioadă în anii 70, o perioadă mai tulbure, mai începuse iarăși mini-revoluția culturală și erau presiuni. Și în perioada aceea au fost oameni care au început prin fratele Beni o lucrare în România ca să încurajeze tinerii să se adâncească în cuvânt și să rămână lângă Domnul, indiferent care este prețul pe care îl plătesc. Printre cei care au fost ucenicii fratelui Beni a fost un om tare drag mie, Petrică Farc. Pavel îi spune lui Timotei, ce ai auzit de la mine în fața multor martori, încredințează la oameni de încredere care să fie în stare să învețe și pe alții. Și fratele Beni l-a învățat pe fratele Petrică și fratele Petrică m-a învățat pe mine și eu am învățat pe alții. Și dacă suntem astăzi implicați în slujire și suntem pe calea Domnului, se datorează celor care ne-au ajutat în vremuri dificile să stăm lângă Domnul. Asta e chemarea noastră fiecăruia. Să nu ținem pentru noi cu zgârcenie ce am primit, ci să dăm cu bucurie altora. Și mă rog ca și ziua aceasta să fie o zi de încurajare pentru noi, să fim apropiați de Domnul și să punem viața noastră la dispoziția Lui. Bucurați-vă înaintea Domnului și haideți să ne bucurăm împreună de tot ce a făcut Domnul și ceea ce va face încă în continuare în mijlocul nostru. Toată slava să fie a Lui. Amin.
În dimineața aceasta, cu ajutorul lui Dumnezeu, aș vrea să tragem o graniță. Pentru noi este o graniță. Suntem pentru prima dată, nu știm, poate pentru ultima dată în Charlotte și ne-am bucurat cu dumneavoastră și vă mulțumim că ne-ați primit și ne-ați chemat. Mai ales că mi-ați făcut bucuria să o întâlnesc pe Magda și pe Aurel. Și am aterizat în Greenville și ne-am bucurat să ne revedem după ce ei ne-au vizitat anul trecut în mai. Dar tema din această dimineață o aveți înaintea dumneavoastră. Până aici și de aici încolo. Uitați-vă cu băgare de seamă la căile voastre, spune profetul Hagai. Până în ziua de astăzi, uitați-vă la ce s-a întâmplat până în ziua de astăzi. Și nu uitați, vom vedea, erau vreo 18 ani care trebuiau trecuți în revistă la ora respectivă. Suntem în jurul anului 520 înainte de Hristos, când Zorobabel s-a întors și au reînceput cu bucurie construirea casei Domnului. Dar după ce au pus altarul și temeliile, au lăsat-o toate, toate le-au lăsat baltă. Și Dumnezeu trebuie să trimită pe prorocii lui și când prorocul vine pe scenă, este ultima vorbire a lui Dumnezeu, după aceea vine pedeapsa. Ori ei tocmai se întorseseră din robie și știau ce au plătit pentru că l-au respins pe Ieremia. Și dintr-o dată Duhul lui Dumnezeu a retrezit Duhul lui Zorobabel și al lui Iosua, marele preot, și poporul a început să lucreze. Dar ăsta este unul din mesajele, o carte foarte scurtă, doar două capitole. Are patru vorbiri, bătrânul Hagai, după care dispare de pe scenă, nu știm cine a fost. Uitați-vă cu băgare de seamă la căile voastre până în ziua de astăzi. Dar pe urmă el continuă, doar din ziua de astăzi îmi voi da binecuvântarea. Dragii mei, ăsta este Dumnezeul nostru. Te uiți la viața ta, poate ai făcut-o praf. Ai luat decizii proaste, copiii tăi sunt care pe unde și stai și plângi înaintea Domnului. Dar atunci când te pocăiești înaintea lui Dumnezeu, El are capacitatea să tragă o astfel de graniță, să se spună, din ziua de astăzi, îmi voi da binecuvântarea. Până aici și de aici încolo. Dragii mei, în viața fiecăruia dintre noi sunt granițe și le tragem cu ajutorul lui Dumnezeu și luăm decizii, mai ales că nu de mult a fost Revelionul, anul nou, și de obicei de anul nou ne facem planuri pentru noul an. Dar este important să privești mai întâi în urmă, să-ți vezi urmele pașilor în vale și pe urmă să corectezi ce ai de corectat când privești înainte. Și dacă ai curajul unei astfel de decizii cu Dumnezeu, vei auzi din gura Lui din ziua de astăzi. Îmi voi da binecuvântarea. Nu vă pun să ridicați mâna. Dar cu siguranță, pe drumul căsniciei, uneori obosim. E adevărat? Să nu spuneți că nu e așa. Toți obosim. De multe ori mi-a venit mie și mie să mă împachetez nevasta, să o trimit la Arad acasă, la mama ei. Da? Și bucuria mea a fost că i-a zis, nu mă duc. Și a trebuit să stăm să ne rezolvăm problemele. Dar în viețile noastre există diverse momente și când obosești în relația cu partenerul tău, relația cu părinții tăi, în relația cu copiii tăi, poate că este momentul să stai de vorbă cu Dumnezeu, ca Domnul să îți poată spune din ziua de astăzi, până aici, dar din ziua astăzi îmi voi da binecuvântare. Dați-mi voie să mai citesc două versete din Hagai. Așa vorbește Domnul Dumnezeul oștirilor. Uitați-vă la căile voastre, da? La căile voastre. Uitați-vă, treceți în revistă drumurile pe care le-ați umblat până acum. Vă așteptați la mult și iată că ați avut puțin. L-ați adus acasă și eu l-am suflat. Vă așteptați la mult și iată că ați avut puțin. L-ați adus acasă și eu l-am suflat. Pentru ce? Zice Domnul oștirilor, din pricina casei mele care stă dărâmată, în timp ce fiecare aleargă pentru casa lui. Acum nu vă întreb, dar nu știu dacă ați venit în Statele Unite pentru casa Domnului. Țin minte când primeam poze, mai ales în comunism, de la cei care plecau, mesele erau pline cu portocale și banane și sarmale. Well, din pricina casei mele care stă dărâmată în timp ce fiecare aleargă pentru casa lui. Și ascultați, vă rog, tema acestei dimineți. Dacă mie nu-mi pasă de casa Domnului, de ce i-ar păsa lui de casa mea? Repet, dacă mie nu-mi pasă de casa Domnului, de ce i-ar păsa lui de casa mea? Atunci când noi am trecut prin Hagai în anul trecut,
și am enunțat ideea, unii dintre slujitorii noștri s-au speriat, de o prea dure cuvinte. Dragii mei, citiți capitolul 1 din Roman și vă liniștiți. Dumnezeu i-a lăsat în voia minții lor blestemate să facă lucruri neîngăduite. Și când te uiți la palmaresul pe care le adun fără Dumnezeu, te îngrozești. Și asta Dumnezeu nu face altceva decât te lasă să umbli după mintea ta. Dacă mie nu-mi pasă de casa Domnului, de ce ar păsa lui de casa mea? Dar una din întrebările pe care se potrivesc, cred că în sărbătoarea pe care o aveți astăzi, este ce-i casa Domnului astăzi? Ce-i casa Domnului astăzi? Ca să răspund la această întrebare, nu vă întreb pe dumneavoastră, nici biserica de-a lungul istoriei, ci aș vrea să mă întorc în planurile lui Dumnezeu, în mintea lui Dumnezeu, în ce a gândit El înainte de întemeierea lumii și ce a adus El în existență când ne-a creat, după chipul și asemănarea sa. Genesa capitolul 1, versetul 26. Apoi Domnul Dumnezeu a zis să facem om după chipul nostru, după asemănarea noastră. V-ați întrebat vreodată de ce a ținut Dumnezeu neapărat să mă creeze după chipul său și după asemănarea sa? Sora mea studia la Cluj filologia și profesorul de literatură i-a spus: l-am scos, era nu uitați, în vremea comunismului, l-am scos pe Dumnezeu din sufletul oamenilor și a rămas un gol în formă de Dumnezeu pe care nu-l putem umple cu nimic. Să facem om după chipul nostru, după asemănarea noastră. Oare de ce? Nu cumva pentru că dorința din totdeauna lui Dumnezeu e să locuiască nu în clădiri ca acestea, dragii mei, astea au fost odată în Ierusalim, ci să locuiască în tine, în mine, în noi, în familia mea. În familia mea. Și de aceea dați-mi voie să reiau textul și să deduc din text dorința lui Dumnezeu cu privire la casa lui. Apoi Dumnezeu a zis să facem om după chipul nostru, după asemănarea noastră. Versetul 27. Dumnezeu l-a făcut pe om după chipul său, parte bărbătească și parte femeiască i-a făcut. Iar versetul 28 continuă. Dumnezeu i-a binecuvântat și le-a zis: creșteți, înmulțiți-vă, umpleți pământul și supuneți-l. Dacă m-aș opri doar la aceste câteva versete și aș pune din nou întrebarea ce a gândit Dumnezeu cu privire la casa lui? Dragii mei, răspunsul este simplu. În mintea, în gândurile, în planurile lui Dumnezeu, casa lui trebuie să fii tu și cu mine. Casa lui trebuie să fie familia mea. Casa lui trebuie să fie comunitatea noastră. Chipurile pe care le-ați văzut pe ecran, nu zidurile, chipurile care le-ați văzut pe ecran, noi cei care suntem adunați, suntem casa lui Dumnezeu. Individul, familia și comunitatea. Dragii mei, nu l-am inventat eu lucrurile acestea. Ascultați ce spune Scriptura. Nu știți că trupul vostru este templul Duhului Sfânt care locuiește în voi și pe care l-ați primit de la Dumnezeu? Cine-i casa lui Dumnezeu? Ei, dar asta noi uităm. Noi venim la casa lui Dumnezeu și plecăm de la casa lui Dumnezeu, venim și spunem good morning, Lord, și pe urmă goodbye, Lord, și ne vedem de viața noastră. Ne vedem de viața noastră după principiile lumii acesteia, uitând că suntem purtători de Dumnezeu, că suntem casa lui Dumnezeu. Nu știți că trupul vostru este templul Duhului Sfânt care locuiește în voi, căci ați fost cumpărați de Dumnezeu. Și, dragii mei, nu cumpărați cu aur și cu argint, ci cu prețul nespus de scump al sângelui Fiului Său, cu care am fost plătiți fiecare dintre noi. Proslăviți dar pe Dumnezeu în trupul și în duhul vostru, care sunt ale lui Dumnezeu. Nu e așa că ne aducem greu aminte de lucrurile acestea în fiecare dimineață când ne sculăm și alergăm în ale noastre să adunăm ce? Lucruri care vor arde. Lucruri care vor arde, dragii mei. Lucruri care vor arde. Pavel scrie în Roman, capitolul 8, dacă n-are cineva Duhul lui Hristos, nu este a lui. De când mă știu, le spun celor din adunarea noastră, religia nu mântuiește pe nimeni. Ești baptist, să-ți fie de bine. Ești ortodox, Doamne ajută dacă ești și drept credincios. Ești catolic, n-au absolut nicio importanță. Hristos ne mântuiește pe toți. Și de aceea, religia curată este o relație cu Hristosul, care vine să locuiască în noi, să fim purtători ai Domnului Iisus Hristos. Dacă n-are cineva Duhul lui Hristos, nu este a lui.
Dar dați-mi voie să lărgesc puțin conceptul casei Domnului la familie. Din nou sunt cuvintele Domnului Iisus. Căci acolo unde doi sau trei sunt adunați în numele meu, sunt și eu în mijlocul lor. Spuneți-mi, nu-i un har extraordinar ca biserica să nu înceapă de la 100 de oameni în sus? Nu-i un har extraordinar ca eu și soția mea să putem crea condiția ca Domnul Iisus Hristos să fie în familia noastră? A, dar uităm așa de ușor când ne certăm și când mi-a venit să o trimit acasă, nu? Uităm de faptul că noi suntem casa lui Dumnezeu. Sunt cuvintele Domnului Iisus, acolo unde doi sau trei sunt adunați în numele meu. Și știți care este contextul? Contextul mântuirii celor căzuți, contextul ridicării celui căzut. Dacă fratele tău a păcătuit împotriva ta, du-te și mustră-l între tine și el singur. Dacă te ascultă, l-ai câștigat. Dacă nu ia cu tine doi sau trei înși, dacă nu spune-l bisericii. Și se încheie textul acesta vorbind despre dorința lui Dumnezeu de a nu lăsa oaia rătăcită undeva pe dealuri, ci o aduna înapoi în prezența lui, pentru că dorința lui Dumnezeu dintotdeauna a fost să locuiască în mijlocul poporului său. Dar dați-mi voie să lărgesc un pic conceptul la comunitatea noastră. În Evrei, capitolul 3, versetul 6, nu știu ce scrie acolo, nu mă ajutați un pic cu voce tare. Casa lui suntem noi, nu zidurile astea. Nu zidurile astea. Avem nevoie de ele, avem nevoie de acoperiș, ne bucurăm de tot ce avem aici, dăm slavă lui Dumnezeu pentru ele, dar ferească Dumnezeu să mai repetăm ce am auzit și azi dimineață, să venim la casa Domnului. Noi, casa Domnului, venim în prezența Domnului, nu-i așa? Și îl invităm pe Domnul să vină în mijlocul nostru. Pentru că acolo unde doi sau trei, și mulțumesc că cel puțin asta trebuie să fie și aici, casa lui suntem noi. Dar observați, există o condiție. Care e condiția? Dacă păstrăm două lucruri, credința nezguduită și nădejdea cu care ne lăudăm. Observați, casa Domnului nu ești dacă te-ai înscris într-un registru sau ai fost botezat. Le spun celor care îi botez, drac, intri în apă, drac, ești din ea. Noi nu avem apă sfințită, dragii mei, ca și alții. Nu avem nici pâine sfințită. Și de aceea, casa Domnului, nu uitați, suntem noi, dacă păstrăm până la sfârșit credința nezguduită și nădejdea cu care ne lăudăm. Așadar, ce-i casa Domnului astăzi? Oamenii, nu zidurile. Oamenii, nu programele, oricât de frumoase. Și am fost dirijor de cor și am stat cu chitara după gât, da? Și am cântat cu sora mea și cu cealaltă soră și am bătut țara. Dar casa Domnului sunt oamenii, nu ritualurile, mai ales când sunt golite de conținut. Nu uitați, casa Domnului suntem noi oamenii. Ce înseamnă a zidi casa Domnului? A zidi casa Domnului. Dați-mi voie să continui istoria din Genesa. Nu mult timp după ce Dumnezeu a suflat în boțul de humă suflare de viață și l-a devenit un suflet viu, și Dumnezeu a dus-și pe femeie în existență ca să alcătuiască pe cei doi care să creeze condiția prezenței lui Dumnezeu, vorbea cu ei în răcoarea zilei, a venit și șarpele. Și tragedia din Eden este că șarpele a venit și a furat, sau înșelându-ne, noi am vândut tot materialul din care Dumnezeu dorea să-și construiască o casă. Imaginați-vă că ați curățit terenul, da? Și v-au adus materialele. Și v-ați dus și v-ați culcat bucuroși că sunt aici. Noaptea a venit cineva și le-a furat toate. În România se întâmplă des treaba asta. Le-a furat și aici? Nu știu. Dar gândiți-vă ce-o fi simțit Dumnezeu când materialul din care voia să-și construiască o casă a fost furat. A doua zi, cincea zi, șaptea zi, nu știu când. Dar a fost furat. Materialul fiind furat, Dumnezeu l-a trebuit să alunge din Eden pe Adam și Eva. Și așa a început călătoria noastră pe această planetă. Vă întreb, a fost luat Dumnezeu prin surprindere de acțiunea șarpelui? Nici de cum. Și dați-mi voie să vă aduc aminte de un text pe care l-am citit ziua de ieri, împreună cu dumneavoastră, din Efeseni, capitolul 1, versetul 4.
în El, în Hristos, Dumnezeu ne-a ales înainte de întemeierea lumii, ca să fim sfinți și fără prihane înaintea Lui, după ce în dragostea Lui ne-a rânduit mai dinainte ca să fim înfiați prin Iisus Hristos, după buna plăcerea voiei sale, spre lauda slavei Harului Său, pe care ni l-a dat în prea iubitul Lui. În El avem răscumpărarea, prin sângele Lui iertarea păcatelor, după bogățiile Harului Său, pe care l-a răspândit din belșug peste noi, prin orice fel de înțelepciune și de pricepere, căci a binevoit să ne descopere taina voiei sale, după planul pe care l-a gătuise în sine însuși, ca să-l aducă la îndeplinire, la plinirea vremilor, spre a-și uni iarăși într-unul, în Hristos, toate lucrurile, cele din ceruri și cele de pe pământ. În El am fost făcuți și moștenitori, fiind rânduiți mai dinainte, după hotărârea celuia ce face, toate după sfatul voiei sale. Ca să slujim de laudă slavei sale, noi, care mai înainte am nădăjduit în El. Observați, tot textul acesta, cu tot ce ați auzit și ce scrie în el, erau acolo înainte de întemeierea lumii. Cu alte cuvinte, nici mâna întinsă a Evei, nici nebunia lui Adam și nici picul șarpelui n-au de jucat planul lui Dumnezeu. N-au de jucat planul lui Dumnezeu. Dragii mei, Dumnezeul nostru, când a pornit planurile Lui, le va împlini. Le va împlini, indiferent ce face diavolul, indiferent ce faci tu sau ce fac eu. Ați mai văzut imaginea? Punctul acela galben este momentul întemeierii lumii. Totul este în veșnicia trecută, în El, în Hristos. Dumnezeu ne-a ales înainte de întemeierea lumii ca să fim sfinți și fără prihană. Dar ca să ne poată alege, a trebuit să ne înfieze mai întâi. Pentru că noi eram vânduți, nu? Materialul a fost furat, trebuia să ne înfieze, ca să ne poată înfia, trebuia să ne răscumpere, să ne ierte. Dar ca să ne răscumpere, să ne ierte, Dumnezeu trebuia să fie în Hristos pe cruce. Dumnezeu însuși era în Hristos pe cruce, ca să ne poată răscumpăra. Fiul lui Dumnezeu a dezbrăcat slava Lui, a devenit mielul lui Dumnezeu, Hristosul lui Dumnezeu, înainte de întemeierea lumii. Și n-a făcut-o de capul Lui, ci în lumina planului pe care Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt l-au alcătuit în ei înșiși, sau în sine însuși, că este unul, triunul Dumnezeu. Ce incredibile lucruri! Nu, Dumnezeu n-a fost luat prin surprindere, diavolul n-a putut dejuca planurile lui Dumnezeu, planurile lui Dumnezeu. Dar este o întrebare. Pentru că Domnul Iisus însuși spune, largă-i calea care duce la pierzare și mulți sunt cei care merg pe ea. Sunt mulți nemântuiți pe aici prin jur? Da sau nu? Dacă da, înseamnă că aveți mult de lucru. Afară de faptul că ați ridicat podurile și nu mai vreți să aveți nimic cu cei de afară, da? Dar cu siguranță o întrebare pe care ne-o punem în dreptul nostru, a copiilor noștri, a vecinilor noștri, este cum răscumpără Dumnezeu material pentru casa Lui? Ca să-și facă casa Lui. Lasă-mi voie să vin din veșnicia trecută în istorie, citind textul mai departe. Versetul 12 spune, ca să slujim de laudă slavei sale, și nu uitați, scrie Pavel, evreul, rabinul, noi, evrei, care mai dinainte am nădăjduit în el. Și versetul 13 continuă, și voi, vorbind de fesenilor, neamurilor, nouă, dragii mei, și voi, după ce ați auzit cuvântul adevărului, Evanghelia mântuirii voastre, ați crezut în el, ați fost pecetluiți cu Duhul Sfânt, care fusese făgăduit, cine n-are Duhul lui Hristos, nu este a lui, de aceea ați fost pecetluiți cu Duhul Sfânt și care este o arvună a moștenirii, da, pentru răscumpărarea celor pe care Dumnezeu i-a câștigat spre lauda slavei sale. Da. Duhul Sfânt ne-a fost dat ca să lucreze, să desăvârșească răscumpărarea din noi, să modeleze chipul lui Hristos în noi. Cum răscumpără Dumnezeu materialul pentru templu? Ați auzit cuvântul adevărului, Evanghelia mântuirii voastre? Trebuie să faci ceva cu ce auzi. Poți să crezi sau poți să respingi lucrul acesta. Ai libertatea să o faci. Ați crezut în el? Restul face Dumnezeu. Țineți minte în Rusalii când mulțimea a strigat, fraților, ce să facem? Pocăiți-vă, le-a zis Petru.
Fiecare din voi să fie botezat în numele Lui Iisus Hristos pe iertarea păcatelor. Restul face Dumnezeu. Apoi, când păcatele sunt iertate, Duhul poate coborî să locuiască în noi. Ați fost pecetluiți cu Duhul Sfânt care fusese făgăduit pentru răscumpărarea celor câștigați de Dumnezeu spre lauda slavei sale. Să dați-mi voie să-l citesc pe Petru, pentru că toată Scriptura vorbește despre aceleași lucruri. În capitolul 4 din Petru, versetul 4 spune: apropiați-vă de El, piatra vie. Dar, lepădată de oameni, piatra vie, Petru când este în fața Sinedriului spune: voi l-ați răstignit. El este piatra vie pe care voi zidarii ați aruncat-o. Ați scos afară din tabără. Apropiați-vă de El, piatra vie, și voi, ca niște pietre vii, sunteți zidiți împreună ca să fiți o casă duhovnicească. Observați, casa lui Dumnezeu nu poate fi construită decât din materiale răscumpărate de Dumnezeu. Și de aceea, numai cei născuți din nou pot fi parte din casa lui Dumnezeu. Și voi, ca niște pietre vii, sunteți zidiți împreună ca să alcătuiți o casă duhovnicească, o preoție sfântă, să aduceți jertfe duhovnicești plăcute lui Dumnezeu prin Iisus Hristos. Nu, frații mei, diavolul n-a putut dejuca planurile lui Dumnezeu. Vine să stric aleluia, da? Într-o biserică baptistă, iertați-mă, da? Da? N-a putut dejuca planurile lui Dumnezeu. Și de aceea casa lui Dumnezeu se zidește. Și pentru că am fost în Efeseni, capitolul 5, dați-mi voie să deschid un pic toată cartea înaintea dumneavoastră. Are doar 6 capitole, o citești foarte repede, 20 de minute ține să citești cartea cu voce tare. Și Pavel întotdeauna scrie în două părți. Mai întâi lucrează aici, la gândirea noastră. Și de aceea primele 3 capitole sunt înțesate de teologie. Iar din capitolul 4, el vine și aplică aceste adevăruri la viața noastră. Este partea aplicativă. Deci, primele 3 capitole, teologie. Ultimele 3 capitole, aplicație sau trăire creștină. Încerc să desenez altfel cartea. Primele 3 capitole cu teologia le-am lăsat deoparte și apoi în capitolul 4, când Dumnezeu ne cheamă să trăim într-un chip vrednic de chemarea pe care am primit-o, El nu ne lasă în seama eforturilor noastre, ci a alcătuit un întreg sistem prin care să ne ajute să împlinim lucrul acesta, să trăim într-un chip vrednic de chemarea pe care am primit-o. Și de aceea din versetul 11 spune: El a dat pe unii apostoli, pe alții proroci, pe alții evangheliști, pe alții păstori și învățători, pentru desăvârșirea sau echiparea sfinților în vederea lucrării de slujire. Nu Claudiu face lucrarea de slujire sau rândul din față. Nu, dragii mei, noi suntem chemați, fiecare, acolo unde ne-a așezat Dumnezeu. Sfinții fac lucrarea de slujire. Prezbiterii sau episcopii sau numiți-i cum vreți dumneavoastră și niciodată nu-i la singular, toți sunt la plural și uitați-vă cât sunt. Pentru că biserica este o realitate mult prea complexă să o pui pe umerii unui om. Și de aceea e nevoie de o panoplie de daruri, apostoli, proroci, evangheliști, păstori, învățători, să conlucreze împreună într-o echipă sub cârmuirea Domnului nostru Iisus Hristos. Dar atunci când e vorba de echiparea sau de săvârșirea bisericii, aveți biserica pe coloana din dreapta. În primul rând sunt eu ca individ. Știți cum începe textul, capitolul 4, cu schimbarea în duhul minții mele. De aici începe nașterea din nou. Cu alte cuvinte, am gândit într-un anumit fel despre Dumnezeu și căile Lui și s-a întâmplat ceva în mine. Noi nu-L mai cunoaștem pe Hristos așa cum L-am cunoscut până acum. Dintr-o dată, ca apostolul sau ca Saul din Tars, căzut cu fața la pământ înaintea lui Hristos, dragii mei, ceva radical s-a schimbat în el cu privire la cine este Hristos. A crezut că e un impostor și dintr-o dată a zis: este Domn și Dumnezeu. Deci aici începe lucrarea. Dar dacă gândirea mea nu trage viața mea după ea, dragii mei, sunt un fariseu. Și de aceea textul continuă nu doar la nivelul minții, ci la nivelul vieții de zi cu zi. Dar apoi s-a întâmplat ca pe la 28 de ani să o cer pe Nora, cu plângând și tremurând, că la 28 de ani deja ți-e mai greu să iei decizii la 19 ani. Și dintr-o dată ne-am pomenit un cuplu, o familie. Observați, și pe urmă Dumnezeu a început să le dea copiii. Și familia noastră a crescut. Și eu a trebuit să mă duc să-mi câștig pâinea și plecam din zorii zilei și trebuia să mă întorc seara să avem ce pune pe masă. Și observați, în felul acesta,
Așa cum ați văzut în poze, cei care altădată erau copii, acum sunt părinți, au ei copii și poate nepoți, și comunitatea lui Dumnezeu crește. Creșteți, înmulțiți-vă, umpleți pământul și supuneți-l. Pavel vorbește despre toate aceste lucruri. Dar imaginați-vă, în capitolul 6, toate se întâmplă în mijlocul unui câmp de luptă. A spus că sunteți străini pe aici, nu-i așa? Și noi suntem în România străini și călători, dragii mei. Patria noastră este în ceruri, de unde și așteptăm ca Mântuitor pe Domnul nostru Iisus Hristos. Și de aceea lupta spirituală este reală și noi nu avem de luptat unii împotriva altora, ci avem de luptat împotriva domniilor și stăpânirilor care sunt în locurile cerești. Ca să rămâi în picioare, trebuie să fii îmbrăcat în toată armura lui Hristos. Trebuie să fii îmbrăcat în Hristos. Observați, casa Domnului sunt oamenii. E mare lucru și noi investim în ziduri, mai ales că trebuie să renovăm biserica acum, dragii mei. Pompierii ne-au oprit, n-am mai putut folosi mansarda, că era de lemn și a trebuit să o refacem toate. Și ne bucurăm că lucrurile sunt terminate pentru copiii noștri, dar și pentru nepoții noștri. Dar investiția trebuie să fie în oameni, în oameni. Plecând de la viețile noastre, continuând cu familiile noastre și în mod special cu copiii noștri. Vă dau o veste bună. Casa Domnului se zidește. Casa Domnului se zidește. Ascultați ce scrie Pavel în capitolul 2, versetul 18. Căci prin el și unii și alții, și evrei și neamuri, avem intrare slobodă, liberă la Tatăl, într-un duh. Așadar, voi nu mai sunteți nici străini, nici oaspeții casei, ci sunteți împreună cetățeni cu sfinții, oameni din casa lui Dumnezeu. Oameni din casa lui Dumnezeu, și textul continuă. Fiind zidiți pe temelia apostolilor și prorocilor, piatra din capul unghiului fiind Hristos. El ne ține pe toți la oaltă, atât de diverși cum suntem, cu păreri diferite. Dacă Hristos este acolo, dragii mei, El știe să păstreze armonia dintre noi. Și versetul 21 continuă. În El, în Hristos, toată clădirea bine închegată crește să fie un templu sfânt în Domnul. Și prin el și voi sunteți zidiți împreună ca să fiți un locaș al lui Dumnezeu, o casă a lui Dumnezeu prin Duhul. O casă a lui Dumnezeu prin Duhul. Casa lui Dumnezeu se zidește. Și vreau să vă spun, casa lui Dumnezeu se va termina. Se va termina. Dați-mi voie să fug din Genesa până în Apocalipsa, ca să văd tot planul lui Dumnezeu. În capitolul 21, versetul 1, Ioan scrie, exilatul din Patmos. Apoi am văzut coborându-se din cer, de la Dumnezeu, ceva. El îi spune noul Ierusalim, gătită ca o mireasă, împodobită pentru bărbatul ei. Dar și textul spune că acest nou Ierusalim este cortul lui Dumnezeu cu oamenii. Cortul lui Dumnezeu cu oamenii. Și textul continuă și l-aș ruga pe fratele Liviu să citească mai departe. Și eu am văzut, coborându-se din cer de la Dumnezeu, cetatea sfântă, noul Ierusalim, gătită ca o mireasă împodobită pentru bărbatul ei. Și am auzit un glas tare care ieșea din scaunul de domnie și zicea, iată cortul lui Dumnezeu cu oamenii. El va locui cu ei. Și ei vor fi poporul lui și Dumnezeu însuși va fi Dumnezeul cu ei. Lor. Dumnezeul lor. El va șterge orice lacrimă din ochii lor și moartea nu va mai fi. Nu va mai fi nici tânguire, nici țipăt, nici durere, pentru că lucrurile din tâi au trecut. Cel ce ședea pe scaunul de domnie a zis, iată, eu fac toate lucrurile noi. Și a adăugat, scrie, fiindcă aceste cuvinte sunt vrednice de crezut și adevărate. Apoi mi-a zis, s-a isprăvit. Eu sunt Alfa și Omega, începutul și sfârșitul. Celui ce este sete, îi voi da să bea fără plată din izvorul apei vieții. Cel ce va birui va moșteni aceste lucruri. Eu voi fi Dumnezeul lui și el va fi fiul meu. Spuneți-mi, s-a schimbat ceva din Genesa în Apocalipsa, în planurile lui Dumnezeu? Nu. În Vechiul Testament,
Dumnezeu a avut nevoie de o interfață materială, dintr-un templu, de un templu de piatră și lemn de cedru. Dar El a așteptat să se mute acasă. Și când Domnul Iisus Hristos s-a ridicat în templul lui Irod și a zis, stricați templul acesta, în trei zile îl voi zidi iarăși. Știți ce spune Ioan? Vorbea despre templul trupului său. În el locuia, trupește, toată plinătatea dumnezeirii. El era templul lui Dumnezeu, casa lui Dumnezeu. Ceea ce Dumnezeu l-a gândit pe Adam din când l-a făcut din țărâna pământului, l-a gândit să fie casa lui, ca Duhul lui să poată locui, să poată locui în el. Priviți o clipă, toată istoria casei lui Dumnezeu. Crucea lui Hristos, tocmai am citat cuvintele lui, împarte această istorie în două. Jos aveți o linie orizontală, eu numesc linia păcatului. Sub această linie nu există templu. În Eden, părtășia lui Dumnezeu cu omul era nemijlocită, pentru că păcatul nu intervenise. Iar în Apocalipsa nu veți găsi templul, da? Nu veți găsi templu, pentru că Hristosul și Dumnezeu va locui împreună cu noi. Cu alte cuvinte, templul de-a lungul istoriei a devenit o necesitate din pricina păcatului și este o interfață care mijlocește relația unui om păcătos cu Dumnezeu. Când Dumnezeu a scos pe poporul său din Egipt, l-a chemat pe Moise și a spus, faceți-mi un locaș sfânt și eu voi locui în mijlocul vostru. Și îl cheamă sus pe muntei de planurile cortului întâlnirii, tablele legii și după toată tragedia vițelului de aur, ei adună și pun la oaltă. Cine a făcut casa Domnului? Bețaleel a condus lucrările împreună cu cei dotați de Dumnezeu. Dar tot poporul a dus cu bucurie. Și a lucrat cu bucurie. Întotdeauna casa Domnului este zidită de poporul Domnului și pentru Domnul. Au ajuns în țară, David vrea să facă templu și Dumnezeu spune, ți-s mâinile pline de sânge, fiul tău va zidi templu și Solomon îl termină. Și ați auzit ceva din cronici în dimineața aceasta la rugăciune, în care Dumnezeu primește lucrarea mâinilor lui. Dar vine Nebucadnețar, dărâmă templu în 586, 70 de ani mai târziu, se reîntorc în țară și tocmai suntem pe vremea lui Hagai și Zaharia. Și Zorobabel începe să construiască templul și el pune piatra din capul unghiului la locul ei. Pentru că lucrul acesta se va face nu prin tărie și putere, ci prin Duhul meu, spune Domnul. Dar în 66 Pompei dărâmă templul și Irod îl reconstruiește timp de 64 de ani și Domnul Iisus se oprește în mijlocul acestei clădiri și spune, stricați-l în trei zile, îl voi zidi iarăși. Dar deja Dumnezeu era mutat într-un alt fel de templu. Observați, în partea stângă aveți temple de piatră și lemn de cedru. În partea dreaptă avem un alt fel de templu, un templu de pietre vii. Și de aceea am pornit din Genesa și am ajuns în Apocalipsa. Să vedeți că Dumnezeu, deși a avut multe forme casa Lui de-a lungul istoriei, există o singură casă, casa aceasta. Pentru că există un singur Dumnezeu. Dragii mei, un singur Dumnezeu. Și de aceea, indiferent unde trăim în istorie, trebuie să înțelegem așteptările lui Dumnezeu cu privire la casa lui. Cu privire la casa lui. Vreau să vă atrag atenția asupra unei probleme pe care o semnalează profetul Hagai. În versetul 14 din capitolul 2, așa vorbește Domnul oștirilor, pune preoților această întrebare cu privire la lege. Hagai era un proroc, se duce la preoți și le pune întrebarea, dacă cineva poartă în poala hainei, și preoții făceau lucrul acesta pentru că lor le se cuvinea o parte din jertfele de ispășire, poartă în poala hainei carne sfințită și se atinge cu haina lui, deci în poala hainei este carnea sfințită, se atinge cu haina lui de alte lucruri, de pile de vin, de bucate de pâine, de bucate de vin sau de unt de lemn, lucrurile acestea vor fi sfințite, se transmite sfințirea prin haina care poartă carnea sfântă mai departe. Preoții au zis, nu vor fi sfințite. Și Hagai a zis din nou, dar dacă cineva spurcat prin atingerea unui mort se atinge de toate aceste lucruri, vor fi ele spurcate? Și preoții, fără să gândească, au zis, da, vor fi spurcate. Și în momentul acela, Domnul vorbește prin gura lui Hagai. Atunci Hagai, luând cuvântul, a zis, tot așa este și poporul acesta.
Tot așa este și neamul acesta înaintea mea, zice Domnul. Așa sunt toate lucrările mâinilor lor. Tot ce mi-aduc ei acolo ca jertfă este spurcat. Wow! Să trudești la casa Domnului și să spurci tot ce atingi? Tot ce mi-aduc ei acolo ca jertfă este spurcat. Oare de ce? Dragii mei, nu știm. Hagai începe să vorbească în luna 6, în ziua 24, în 520. Zaharia vine în luna 8-a, deci două luni mai târziu. În luna 7-a, poporul, cu bucurie, își lasă Duhul trezit și Zorobabel și Iosua ridică altarul, îl aveți înaintea dumneavoastră și anul viitor pun temeliile templului. După care își lasă inima înmuiată, erau vremuri grele, erau nevoi serioase. Când ați venit în două valize aici, nu v-o prea ars de dărnicii și de lucrat la casa Domnului, nici nu știați unde vă plecați capul, nu-i așa? Imaginați-vă pe evrei care s-au întors acasă, cu copii, cu bătrâni și au ajuns în mijlocul dărâmăturilor, neavând nimic și o mulțime de dușmani în jurul lor. Vremuri grele, vremuri grele. Dar au zidit cu bucurie altarul în ziua 24-a, în ziua 1-a lunii a 7-a, s-au apucat de lucru. 18 ani mai târziu, bălăriile înnecase totul. Da, dar ei aduceau jertfele. Fiecare jertfă era la locul lor. Dimineață, seara, la sărbători. Și Dumnezeu vine și le spune, după 18 ani, tot ce mi-aduc ei acolo ca jertfă este spurcat. Este spurcat. Zaharia vine în luna a 11-a, în 520, și are o vedenie. Ce vezi, Zaharia? Văd un sul de carte zburând. Văd un sul de carte zburând și dă dimensiunile. Și pe urmă spune, sulul acesta poartă blestemele care sunt asupra țării. Și pe urmă, dintr-o dată, îngerul întreabă, ce vezi, Zaharia? Văd o efă. Zice, ce este efa aceasta? Sunt nelegiuirile poporului. Wow! Să aduci jertfe Domnului, să vii la casa Domnului, să zici rugăciuni și să nu se întâmple nimic cu nelegiuirea și păcatul și să strici tot ce atingi. Incredibilă provocare. 18 ani, dragii mei, au trăit în această fățărnicie. Ei aveau spoiala, era acolo. Veneau între dărâmături la altar și aduceau jertfele și Domnul se uita cu scârbă la ele. Cu scârbă la ele, uitați-mi cuvintele. Dar ascultați ce spune profetul Isaia, dacă ești bun să citești textul, Liviu. Ce-mi trebuie mie mulțimea jertfelor voastre, zice Domnul. Sunt sătul de arderele de tot ale berbecilor și de grăsimea vițeilor. Nu-mi place sângele taurilor, oilor și țapilor. Când veniți să vă înfățișați înaintea mea, cine vă cere astfel de lucru ca să-mi spurcați curțile? Nu mai aduceți daruri de mâncare nefolositoare, căci mi-e scârbă de tămâie. Nu vreau luni noi, sabate și adunări de sărbătoare. Nu pot să văd nelegiuirea unită cu sărbătoarea. Nu pot să văd nelegiuirea unită cu sărbătoarea. Vezi tu 14. Urăsc lunile voastre cele noi și praznicile voastre. Mi-au ajuns o povară și nu le mai pot suferi. Când vă întindeți mâinile, îmi întorc ochii de la voi. Și oricât de mult v-ați ruga, n-ascult. Căci mâinile vă sunt pline de sânge. Când se apropie de mine... capitolul 29, versetul 13, același Isaia. Când se apropie de mine poporul acesta, mă cinstește cu gura și cu buzele, dar inima lui este departe de mine. Este departe de mine. Dragii mei, toți avem această problemă într-un fel sau altul. Observați, noi trăim în două dimensiuni. Într-un fel, am primit prin creație un mandat cultural și de aceea, indiferent unde am fi în lumea aceasta, cine nu vrea să muncească, nici să nu mănânce. Așa scrie Scriptura. Cu alte cuvinte, am datoria ca bărbat să pun pâinea pe masa copiilor mei. Responsabilitatea este a mea. Eu sunt preotul casei. Așa cum am datoria să pun pâinea pe masa copiilor mei, am datoria să pun Scriptura pe masa copiilor mei și în sufletul lor. Pe mine m-a încredințat Dumnezeu. Dar apoi m-a răscumpărat.
m-a răscumpărat și mi-a pus pe umăr efodul preoției și mi-a dat un nou mandat. Faceți ucenici din toate neamurile, botezându-i numele Tatălui, a Fiului și a Sfântului Duh și învățându-i să păzească tot ce v-am poruncit. Și știți cum pleacă lucrarea aceasta? Ierusalim, Iudeea, Samaria și până la marginile pământului. Să o traduc pe limba mea. Eu și soția mea, copiii mei, familia mea lărgită și în felul acesta, datoria mea este să mă împlinesc preoția. Tragedia imensă este că în mintea noastră trăim o viață schismatică, cu alte cuvinte, de luni până sâmbătă alergăm după casele noastre, cum ne-a spus Zaharia. Și duminică venim la casa Domnului și mai cântăm cântări și punem în per și ne bucurăm. Și important lucrul acesta. Întrebarea este, cum am putea vindeca această prăpastie din viața noastră? Eu sunt la fel preot. Luni, marți, miercuri, joi, vineri, sâmbătă, ca și duminică. Cu alte cuvinte, Dumnezeu m-a chemat să transform viața de zi cu zi în altar al preoției mele. Copiii mei, când se uită la mine, se dorească să-L cunoască pe Dumnezeul meu. Colegii între care m-a așezat Dumnezeu, dragii mei, să zică, ce ai tu și n-avem noi? Profesorii să vină să spună, copiii dumneavoastră sunt altfel decât alți copii. Ce aveți dumneavoastră și n-au alții? Dați-ne și nouă lucrul acesta. Noastră înseamnă să fii sare și lumină la care ne-a chemat Domnul nostru Iisus Hristos. Nu vreau să lungesc textul, dar observați, casa Domnului a fost și poate fi ușor transformată într-o peșteră de tâlhari. Peșteră de tâlhari sunt, ai furat toată noaptea și vii, te adăpostești ziua să iei cina Domnului, să mănânci pâine și vin, ca și corintenii, să mergi mai rău decât ai venit să pleci de acolo. Și textul este dureros în capitolul 7 din Ieremia, versetul 9. Te rog, dacă ești bun, să zici câteva versete. Furați, ucideți, precurviți, jurați strâmb, aduceți tămâie lui Baal, mergeți după alți dumnezei pe care nu-i cunoașteți și apoi veniți să vă înfățișați înaintea mea în casa aceasta peste care este chemat numele meu și ziceți, suntem izbăviți, ca iarăși să faceți toate aceste urăciuni. Este casa aceasta pe care este chemat numele meu o peșteră de tâlhari înaintea voastră? Eu însumi văd lucrul acesta, zice Domnul. Atunci, Hagai luând iarăși cuvântul a zis, tot ce mi-aduc, tot așa este și poporul acesta, tot ce mi-aduce ei ca jertfă, mi-aduc ca jertfă, este spurcat. Observați, ca să zidești casa Domnului, trebuie să încep mai întâi cu pocăința aceea și curățirea pe care Domnul trebuie să o lucreze în viața mea. Ca tată, ca soț, ca părinte și pe urmă ca și copii. Deci, altfel, dragii mei, nu vă mirați că s-ar putea tragedii în familiile noastre. Am auzit pe fratele Liviu, cel puțin de două ori astăzi, croiți scărări drepte și în rugăciune a spus-o, cu picioarele voastre, ca cei ce șchiopătează să nu se abată din cale, ci mai degrabă să fie vindecați. Dacă noi ne-am luat în serios creștinismul nostru, relația noastră cu Hristos, ar fi nădejde pentru copiii noștri, nu îi putem programa, dar îi putem crește în prezența lui Dumnezeu. De aceea Dumnezeu spune unei soții credincioase care are un soț necredincios. Dacă soțul necredincios vrea să rămână mai departe, să nu se despartă. Dar cum să trăiesc cu el? Simplu. Toarnă împărăția lui Dumnezeu pe capul lui în umblarea ta cu Hristos. Cel ce este în noi este mai tare decât cel ce este în lume. O amărâtă de femeie poate birui un vlăjgan de bărbat, dragii mei. Vă dau un exemplu. Într-o bună zi suntem chemați la St. George's Bay, la un botez. Un om de vreo aproape 2 metri, bețivul satului, avea o femeie măruntă pe care 30 de ani a bătut-o când se îmbăta. Și copiii lui au ajuns la noi în biserică, au început să ducă casetele noastre și omul a început să asculte și era un om înțelept, un țăran de ăsta înțelept. Țin minte că v-am pomenit la o nuntă la nepotul lui și când a venit lângă mine și a început să-mi pună întrebări, mi s-au luminat ochii. Și omul acesta, întors la cuvântul lui Dumnezeu, și-a umplut casa. Se adunau 100 de oameni la rugăciune în casa lui. După 30 de ani, femeia aceasta măruntă și bătută l-a biruit prin puterea lui Hristos.
Observați că eu mă curăț pentru Domnul. Nemărginita mărime a puterii lui Dumnezeu lucrează pentru noi și prin noi, credincioșii. Și este nădejde pentru copiii noștri, soții noștri necredincioși sau soțiile noastre. Da, sau soțiile noastre. Oare mie mi se potrivesc cuvintele lui Hagai? Dragii mei, dacă astăzi am curajul să mă opresc înaintea Domnului, știți ce voi auzi din gura Lui? Până astăzi a fost cum a fost. De azi îmi voi da binecuvântarea. De azi îmi voi da binecuvântarea. Este o provocare pe care Dumnezeu ne-o face fiecăruia, dragii mei, fiecăruia. Observați, familia este făcută din soț și soții și despre asta am vorbit ieri. Și Dumnezeu ne-a dat și copii. Nu este mai mare durere decât să-ți vezi copiii crescând și plecând de lume. Nu este mai mare durere. Dar poate nu-i târziu să ne oprim înaintea Lui și să luăm o decizie. Doamne, până astăzi a fost cum a fost, dar de azi vreau să înțeleg ce înseamnă să fiu soț după voia Ta. Vreau să îmi înțeleg să-mi trăiesc rolul ca soție, ca ajutor potrivit față de soțul meu și vrem să fim acei părinți care, prin puterea și ajutorul Domnului, vom croi cărare dreaptă cu picioarele noastre, ca copiii noștri, care s-ar putea să-și chiopeteze la adolescență, să nu se abată din cale, ci mai degrabă să fie vindecați. Mai degrabă să fie vindecați. Ce anume ar putea pângări viața mea? Și ce ar trebui curățit din viața mea? Dragii mei, în primul rând, păcatul. Păcatul care este neascultare de Dumnezeu de orice fel. Să știți că păcatele nu pot fi măturate sub covor. Păcatele sunt realități pe care le aducem în existență prin deciziile noastre și ele nu pot dispărea. Indiferent cât le lași sub covor, ele nu dispar. De aceea există iad, o magazie pentru păcate. Păcatele trebuie să fie recunoscute și mărturisite. Și dacă ne mărturisim păcatele, Dumnezeu este credincios și drept să ne ierte păcatele, să ne curețe de orice nelegiuire. Puteți să luați pe cuvânt pe Dumnezeu, puteți să luăm pe cuvânt pe Dumnezeu, dar poate că nu-i vorba de păcat, ci este o inimă împărțită pe care o am. Jumătățile acelea de măsură cu care foarte mulți dintre noi ne-am obișnuit sunt formele acelea pe care le practicăm pentru că au făcut-o părinții și ne-au dus de copii, dar sunt golite de conținut. Nu știu ce anume pângărește viața mea, dar dacă am curajul să vin cu toate aceste lucruri înaintea lui Dumnezeu, El va putea spune până azi, de azi înainte îmi voi da binecuvântarea mea. De azi înainte îmi voi da binecuvântarea mea. Sau, dragii mei, ar putea să fie dorința mea după prea multe lucruri materiale. Și dau slavă Domnului pentru tot ce văd că aveți. Dar, nu uitați cuvintele Scripturii. Dacă avem ce mânca și cu ce ne îmbrăca, și vreau să vă spun, eu am mult mai mult decât atât, vă este de ajuns. Iubirea de bani este rădăcina tuturor relelor. Și cei ce au umblat după ea s-au străpus cu o mulțime de chinuri. Cu o mulțime de chinuri. Și ascultați cuvintele Domnului Iisus. Ce-ar folosi unui om? Citiți cu mine mai departe. Să câștige toată lumea dacă și-ar pierde sufletul. Sau ce-ar da un om în schimb pentru sufletul său? Ce-ar fi să facem din dimineața aceasta, acea cumpănă a apelor, acea graniță? Stăm un pic în liniște, să privim înapoi. Dragii mei, și eu am fost falimentar în relația cu copiii mei. Nu le-am putut da vacanțe, le-am dedicat câte o carte. Am fost prins până aici. Minunea mare este că sunt lângă Domnul. Dar nu pentru că noi am făcut, ci pentru că El a fost bun cu noi.
Dar nu este unul dintre noi care, privind înapoi, să aibă păreri de rău. Dragii mei, nici ei n-au putut nega cei 18 ani. Tot ce mi-aduc ei acolo ca jertfă este spurcat. Dar a venit o zi în care Dumnezeu le-a trezit Duhul și a zis, de azi înainte, îmi voi da binecuvântarea mea. Îmi voi da binecuvântarea mea. Las pe Hagai să tacă, citiți-i cartea. Este o carte scurtă. În biserica noastră a avut un incredibil impact. Și închei cu o poveste reală. Fica mea și soțul ei cu cele două fete s-au întâlnit cu fiul meu din America, pe undeva prin Europa și au zis să stea împreună o săptămână. Și după ce au petrecut o zi împreună, veneau spre casă, spre hotel. Era noapte, fetele dormeau, Andreea era lângă șofer și ne-au costat 50 la oră pe autostradă. Și s-au pierdut unii de alții și a pierdut un pic jos să vadă cam pe unde sunt. Și când și-a ridicat privirea, în fața lui era un camion. Și în momentul acela, în panica lui, a tras volanul pe dreapta și a prins parapetul din mijloc. A venit acasă cu mașina, cu toată partea julită. Și când a ajuns lângă mine, zice, ați adus acasă? Și eu l-am suflat. Dumnezeu a pus în ginele meu daruri extraordinare și ne rugăm cu Nora pentru el. Dar știți cum ești în tinerețe, trebuie să aduni, să faci. V-ați așteptat la mult? V-ați avut puțin. L-ați dus acasă? Eu l-am suflat. Dacă mie nu-mi pasă de casa Domnului, să nu uitați, casa Domnului sunt eu, soția mea, copiii noștri, și noi, dragii mei, pe care Dumnezeu ne-a spălat în sângele lui Iisus Hristos, de ce ar păsa lui de casa mea? Doamne ajută! Doamne, dă-i spânte! Amin! Vreau să cântăm o cântare care este o rugăciune. Doamne, așterne slava Ta în templul vieții mele. Noi ce bucurie.
Eu am zis amin. Dacă dumneavoastră mai aveți răbdare, aș pune o simplă întrebare. Cum voi apuca de azi încolo să zidesc casa Domnului? Și răspunsul este foarte simplu. Dându-te rob lui Hristos, nu nevestei tale. Ați auzit, surorile au zis? Amin. Dându-te rob lui Hristos, nu copiilor tăi. Dându-te rob lui Hristos, nu soției tale. Și de aceea, în dimineața aceasta, de încheiere, v-aș întreba, robul cui? Robul cui? Când noi am devenit creștini, am devenit creștini mărturisindu-L pe Domnul Iisus ca Domn și crezând în inima noastră că Dumnezeu ne-a înviat din morți, L-a înviat din morți. Cu alte cuvinte, avem un Domn viu care merită ascultarea noastră, cere ascultarea noastră. Dragii mei, în momentul acela ne-am dat robi lui Hristos. Dar viața aduce tot felul de lucruri și depinde ce fel de nevastă ai. Dragii mei, o nevastă te știe, ține pe lesă scurtă. Cu alte cuvinte, dacă ea vrea bine, dacă nu vrea, ai ce face. Este o vorbă, dar nu vă spun. Și de aceea rămâne întrebarea, robul cui mă dau? Familia creștină este ideea lui Dumnezeu. Am încheiat legământul, ați văzut ieri, în prezența lui Dumnezeu, în prezența ta, spre slava ta, hotărăsc să iau căsătorie pe Leonora în Ponta. Dacă am crezut în aceste cuvinte, dragii mei, nu pe ea trebuie să o mulțumesc, ci pe Dumnezeu, în prezența căruia am jurat la altar. Și de aceea, El ne dă și responsabilitățile, am văzut ieri. Cu alte cuvinte, nu îi spun eu soției mele cum să fie supusă și nu îmi spune ea cum să o iubesc. Hristos este modelul și pentru unul și pentru celălalt. Și de aceea întrebarea rămâne, robul cui voi fi de azi înainte? Rob al lui Hristos pentru cei din casa mea sau rob celor din casa mea sau rob lucrurilor din jurul meu de dragul lui Hristos? Pavel se numește pe sine rob sau apostol al lui Iisus Hristos. Nu citesc textul din Corinteni pentru că este lung, dar dacă îl citiți din 2 Corinteni 11, vă întrebați, de ce Pavel, de ce ai suferit atâta pentru biserica lui Hristos? De ce? Și Pavel ți-a răspunde simplu, pentru că biserica este mireasa lui Hristos, singura realitate pe care Hristos a venit să o ridice de pe pământ, să o mântuiască, nu-i așa? Toate celelalte vor arde. Dar biserica va fi luată cu El, să domnim împreună cu El și Cel ce va birui va ședea cu mine pe scaunul meu de domnie, după cum și eu am biruit și am șezut cu Tatăl meu pe scaunul lui de domnie. Dar frații mei, biserica începe în familie. E adevărat? Asta am învățat ora trecută. Biserica începe în familie. Observați, în consilierea premaritală, în loc să le vorbim la tineri despre mai știu eu ce, ar trebui să le vorbim despre biserică. Și să-i ajutăm să-și pune înaintea lor, ca ținta devenirii lor, biserica. Mireasa lui Hristos. Eram undeva în Australia, într-un oraș, și era o biserică penticostală formată dintr-o singură familie. Și cel care mergea la biserică asta zice, în sfârșit am găsit și o biserică unde nu se mai ceartă oamenii. Pentru că tata avea 16 copii, toți erau căsătoriți, aveau copii, unii erau, el era bătrân, deci imaginați-vă, o familie din 16 plus 16 plus nu știu câți copii și au format o biserică. Biserica începe în familie și dacă îți place sau nu, familia devine o biserică. În România, dacă ajungi la 18 membri, te duci la Uniune și primești autorizație. Nu? Nu știu cum e aici. Primești autorizație. Și dacă ai 16 copii, nu e foarte greu să ajungi la 18 membri în biserică. Biserica începe în familie și familia trebuie așezată pe calapodul unei biserici. Și atunci ea crește sănătos, crește în lumina așteptării mirelui ceresc. O familie crește sănătos doar dacă este așezată pe calapodul unei biserici. Dragii mei, tot ce nu e adevărat în familia mea, nu e adevărat nici în biserica la care merg. E adevărat? Tot ce nu e adevărat în familiile noastre. Degeaba v-ați pus costumul de duminică, l-am sunat pe Radu. Trebuie să vin în costum, mă conformez. O zis, no, you can come casual. Am venit și eu pe avion fără să-mi aduc nu știu câte lucruri. Dar e ușor să pui o haină pe tine și o cravată la gât și să
pare bun și frumos. Întrebarea este ce ai adus de acasă? Și eu trebuia să predic, dragii mei, în fiecare duminică și plecam de acasă, trebuia să ajung la fix. Nora avea 3 copii și aveam și o fată printre ele. Până nu vizita toate băile, nu puteai scoate din casă. Și eu eram în mașină și toți vecinii știa că popa merge la biserică. Da. Trăim astfel de lucruri. N-are rost să mă ascund de dumneavoastră, pentru că nu prin neprihănirea mea trăiesc, ci prin neprihănirea lui. Dar tot ce nu e adevărat în familia mea, nu e adevărat nici în biserică, indiferent cum ne înțolim pentru duminică dimineața. Îmbolnăvirea sau însănătoșirea unei biserici începe cu îmbolnăvirea sau însănătoșirea unei familii. Ați văzut cartea Efeseni, nu mai insist asupra ei, dar v-aș aduce aminte de rugăciunea lui Pavel, pentru că acolo am scopul lui pentru biserică. Deci, Doamne Dumnezeule, deschide-le ochii minții și a inimii să înțeleagă 3 lucruri. Care este nădejdea chemării lui, care este bogăția slavei moștenirii lui în sfinți și care este față de noi credincioșii nemărginita mărimea puterii lui, aceeași putere că l-a înviat pe Hristos din morți, da? Și l-a pus să șade la dreapta sa în locurile cerești. Dacă e adevărat lucrul acesta, spuneți-mi, ai mai putea avea vreun motiv de divorț? Vreun motiv de... Nu, dragii mei, l-am pe Dumnezeul Creator de partea mea și de aceea orice conflict poate fi rezolvat. Să vii să-mi spui după 20 de ani de căsătorie că n-a fost voia Domnului să te însori, te-aș bate cu o bâtă de baseball. Da? Nu există așa ceva dacă te numești creștin. Nemărginita mărimea puterii lui Dumnezeu lucrează față de noi credincioșii. Aceeași putere că l-a înviat pe Domnul Iisus Hristos din morți. 3 lucruri trebuie să înțeleg. Dumnezeu ne-a chemat să fim un templu sfânt pentru El. Și de aceea nu contează confortul meu, contează confortul Lui. De aceea pot să-mi cer iertare de la soția mea. Pot să tac eventual, dacă trebuie să o las pe ziua de mâine, să-mi rezolv problema. Și în felul acesta, noi devenim tot mai asemănători Domnului Iisus Hristos, bogăția slavei moștenirii Lui în sfinți, că moștenirea mea este să fie asemenea Lui. Și toate acestea sunt lucrate de Dumnezeu. Deci am fost chemați să fim un templu sfânt în Domnul, o casă a lui Dumnezeu, și casa lui Dumnezeu începe din familie, și în casa aceasta lui Dumnezeu, așa diferiți cum suntem, Dumnezeu ne modelează pe unul prin celălalt ca să ne facă asemenea chipului Fiului Său, pentru ca El să fie cel întâi născut dintre mai mulți frați. Spune Scriptura. Noi toți privim cu fața descoperită, ca într-o oglindă, slava Domnului. Suntem schimbați în același chip al Lui, din slavă în slavă, prin Duhul Domnului. Prin Duhul Domnului. Știu că e târziu și n-aș vrea să bovesc mult, dar aș lua un verset din Efeseni. Capitolul 3, versetul 1, Pavel își începe a doua lui rugăciune. Iată de ce eu, Pavel, întemnițatul, ce scrie acolo, citiți cu mine, lui Hristos pentru voi neamurile. Nu zice întemnițatul cezarului, nu zice întemnițatul vostru, nu, el zice întemnițatul lui Hristos, pușcăriașul lui Hristos, robul lui Hristos, înlănțuitul lui Hristos pentru voi neamurile. Și de aici am scos întrebarea cu care am pornit la drum. Robul cui? Robul cui? Dacă citiți epistolele lui Pavel, el se numește deseori apostol al lui Iisus Hristos sau rob al lui Iisus Hristos. Apostol înseamnă trimis. Spuneți-mi, cel trimis este în slujba celor la care este trimis sau în slujba celui care îl trimite? Celui care îl trimite. Robul este în slujba celor pe care îi slujește sau în slujba stăpânului? În slujba stăpânului. Ăsta este principiul. Dumnezeu ne-a răscumpărat, ne-a câștigat cu un preț ca să fim robii lui Hristos pentru cei din casa noastră și nu altfel, da, nu altfel. Robul este slujba stăpânului, nu slujba celor pe care îi slujește. Robul cui? De azi înainte, ca să trag granița la care m-a chemat Hagai. Robul lui Hristos pentru tine, Nora, da? Și pentru cei din casa noastră, nu robul tău, de dragul lui Hristos. O, dacă bărbații ar fi preoți în casa lor și avea curajul să spună lucrul acesta. Observați, Hristos n-a fost robul nostru când a venit pe pământ, ci robul Tatălui.
mâncarea lui a fost să facă voia celui ce l-a trimis. Ai nevoie de trei lucruri. Ai nevoie de curaj, de disciplină și de înțelepciune. Pentru curaj nu-ți trebuie mult, îți trebuie o decizie. Acum. Mă dau rob ție, Doamne Iisuse Hristoase, pentru soția mea, pentru soțul meu, pentru copiii mei. E o decizie pe care trebuie să o iei. Nu curajul este o problemă, deși nu totdeauna e ușor. De pildă, Pavel spune, călcați pe urmele mele, întrucât și eu calc pe urmele lui Hristos. Da, voi spune, Pavel e apostol, pus deoparte din pântecele Maicii lui. Eu? O, dacă e complicat să urmez, să calci pe urmele lui Pavel, atunci aș vrea să te rog să asculți celălalt verset. Urmați dar pilda, ce scrie acolo? Lui Dumnezeu, ca niște copii prea iubiți. Dacă e greu să-l urmezi pe Pavel, ce faci cu versetul acesta? Și textul continuă, trăiți în dragoste, după cum și Hristos ne-a iubit, s-a dat pe sine pentru noi, ca un prinos și ca o jertfă de bun miros lui Dumnezeu. Poftim? F cât? Vino și apasă tu pe el, dacă... Merge, nu merge, așa? Poftim? Așa pot sări mai ușor peste planșe, ca să nu vă țin prea mult, că vă așteaptă sarmale extraordinare jos. Dar uitați-vă la versetul 2, trăiți în dragoste, și aici e vorba de relațiile noastre orizontale, soție și copii, după cum și Hristos ne-a iubit, s-a dat pe sine, observați, de dragul lui Dumnezeu, m-am dat rob lui Hristos pentru cei din casa mea. Nu cu curajul este problema, ci cu disciplina, dragii mei. Ca să te dai rob lui Hristos pentru cei din casa ta, trebuie să ajungi să cunoști voia lui Hristos pentru cei din casa ta. M-am întrebat de multe ori, oare m-am oprit vreodată să mă întreb, după 40 și ceva de ani de căsătorie, ce planuri a avut Dumnezeu pentru soția mea de... mi-a dat-o ca soție? Ce planuri a avut Dumnezeu? În ce fel iubirea mea de soț a ajutat la devenirea ei? Cât am ajuns să cunosc voia lui Dumnezeu? Ca să cunoști voia stăpânului, trebuie să povestești cu stăpânul, nu-i așa? Și de aici apare problema. Oare cât timp a petrecut Pavel cu Hristos ca să ajungă să cunoască voia lui Hristos pentru biserică? El nu s-a dat cu părerea, nu s-a adunat comitetul să vedem încotro să mergem. Nu, dragii mei, dacă Hristos este prezent, acolo unde doi sau trei sunt adunați în numele Lui, El trebuie întrebat cumva. El trebuie să ne spună pe aici drumul, da? Și de aceea întrebarea rămâne. Aș putea să citesc cu dumneavoastră toată cartea Galateni, dar aș aminti câteva versete. Fraților, vă mărturisesc că Evanghelia propovăduită de mine nu este de obârșie omenească, pentru că n-am primit-o, nici n-am învățat-o de la vreun om, ci prin descoperirea lui Iisus Hristos. Cu alte cuvinte, Evanghelia propovăduită de mine vine în urma întâlnirii mele personale cu Hristos și în urma timpului pe care l-am petrecut cu stăpânul meu ca să-mi vorbească despre planurile lui pentru biserica lui. Nu-i așa? Ori pentru asta ai nevoie de disciplină, nu doar de curaj. Ați auzit care era purtarea mea de altă dată în religiunea iudeilor? Cum anume prigoneam peste măsură de mult biserica lui Hristos. Da, eram mai înaintat decât mulți din neamul meu de o vârstă cu mine. Eram mai înaintat, dar eram însuflețit de datin strămoșești. Nu-L cunoșteam pe Hristos și voia Lui. Cu alte cuvinte, prigoneam biserica lui Hristos, dar nu dintr-un zel fără pricepere, pentru că în ultimă instanță eram absolut convins de ceea ce m-au învățat rabinii, de ceea ce m-au învățat la picioarele lui Gamaliel. Eram trup și suflet pentru Dumnezeu, dar necunoscând planurile Lui, am făcut ce am făcut. În toată această frământare a mea, aveam de partea mea scripturile și cu siguranță aveam de partea mea pe mai mari norodului, aveam scrisorile de acreditare în mâinile mele când mergeam spre Damasc, spune Pavel. Spuneți-mi ce s-a întâmplat cu el, știți istoria lui. Hristos îi se arată, se prăbușește înaintea lui și în momentul acela el realizează ceva ce nu știuse. Deci versetul 15 din Galateni, capitolul 1,
Dar când Dumnezeu, care m-a pus deoparte din pântecele maicii mele și m-a chemat prin harul său, a găsit cu cale să descopere în mine pe Fiul său, ca să-l vestesc între neamuri, în momentul acela, în inima mea, spune Pavel, s-a declanșat un război, o zbatere cumplită. O zbatere cumplită. De ce? Pentru că dintr-o dată am ajuns convins de faptul că Iisus este Hristosul, Fiul lui Dumnezeu. Cine ești, Doamne? Ce vrei să fac? Da. Absolut convins de că Iisus este Hristosul, Fiul lui Dumnezeu. Asta era dilema mea. Pe de o parte, nu puteam nega experiența. Am fost orb 3 zile și prin minune dumnezeiască m-am recăpătat vederea când Dumnezeu l-a trimis pe Anania și m-a botezat. Ne-au căzut solzii de pe eu. Cum puteam să neg experiența mea? Dar ce să fac cu toată învățătura mea rabinică? Cum să le pun la oaltă aceste două lucruri? Observați, noi toți creștem într-o societate și ne încărcăm cu informații acestei societăți. Stăm cu televizorul în față și aveți, Doamne ajută, ecrane destul de mari pe aici, nu? Și informațiile acestea, într-un fel, ne îndoctrinează. Și pe urmă, îți iei o hotărâre ca în ziua de astăzi și trebuie să faci ceva cu această dilemă care este în sufletul tău. Cum să-mi rezolv dilema? Știți ce a făcut Pavel? S-a dus 3 ani în Galatia, în Arabia. Și 3 ani de zile, el care cunoștea scripturile pe din afară, a început să reașeze fiecare buchie în lumina experienței lui de pe drumul Damascului. Să se umple cu voia lui Hristos și să facă ceea ce n-a făcut toată viața lui. M-aș opri pentru o paranteză. De ce a avut nevoie Pavel de timp în Scripturi? Nu i-a ajuns experiența. Trăim vremuri în care oamenii aleargă spre și după experiențe. Să vă duc? Eu nu cunosc Charlotte-ul, dar aș putea să vă port pe aici, pe drumuri, să vedeți puhoiul de oameni care merge să guste experiențe de tot felul în zilele noastre. Știți ce îmi spune mie Domnul Iisus? Experiențele nu pot fi o temelie pentru credința mântuitoare. Nu pot fi. Dați-mi voie să las pe el să vorbească. Cunoașteți pilda lui Lazar și bogatul? O știți, nu-i așa? A murit și Lazar, a murit și bogatul. Unul merge în foc, altul merge în sânul lui Avram și se văd un părinte Avram, așa ard aici, trimite-l pe Lazar și moaie degetul, o picătură de apă. Nu putem trece de la tine. Părinte Avram, mai am 5 frați. Trimite-l pe Lazar să nu vină în acest loc de chin. Știți ce răspunde Avram? Au pe Moise și prorocii. Nu, dacă va învia cineva din morți, vor crede. Dacă nu cred scripturile, nici dacă ar învia cineva din morți, nu vor crede. Nu mă credeți pe mine, citiți 2 Tesaloniceni. Când va veni omul fără de legi, va mătura de pe picioare. Biserici întregi, dragii mei, care au umblat după experiențe și minuni. Îi va mătura. Pentru că nu ne-am disciplinat să stăm în Scripturi, să cunoaștem voia lui Dumnezeu. Pavel, cum ți-ai armonizat experiența cu Scriptura? Am luat tot ce am știut, m-am dus până când în Scripturi l-am descoperit pe Hristos și nici măcar moartea nu m-a mai putut opri, ți-ar spune Pavel. Da? Nici moartea nu m-a mai putut opri. Trebuie să-mi iau curajul să mă dau rob lui Hristos. Dar partea complicată, mai ales pentru noi bărbații care am venit aici și ne căutăm rostul într-o altă țară, este cum îmi voi disciplina viața să ajung să cunosc voia lui Dumnezeu pentru nevastele mele și copiii mei. Un lucru e sigur. Domnul îi dorește mântuiți pe toți. Amin? Că își vor alege o slujbă sau alta, nu contează. Că va avea mult sau puțin, nu contează. Dar vă întreb, câți dintre noi realmente ne facem timp să stăm copiii noștri în Scriptură? De câțiva ani în biserica noastră am luat o decizie, avem foarte mulți copii. Am început cu studenți, s-au însurat, ca și cei care ați văzut în poză, și avem 160-170 de copii, uite așa. Nu un cap în sălile. Și am zis, dacă până la 13 ani l-ai pierdut pe copilul tău, după 13 ani, e prea târziu. Îl mănâncă telefoanele, îl mănâncă internetul, îl mănâncă iPad-ul și noi credem că dacă le dăm toate lucrurile astea, îi facem fericiți. Nu.
Și de câțiva ani de zile, copiii noștri la școala dumnecare studiază aceleași cărți ca și noi. Am studiat Zaharia, au fost cu noi în Zaharia. Am studiat Efesen, au fost cu noi în Efesen. Cei mici colorează în timp ce aud povestea textului. Cei mari, dragii mei, au textul înaintea lor și învață să-l citească. Într-o țară în care președintele țării, la început de an școlar, a zis 50% din elevii din România sunt analfabeți funcționali. Cu alte cuvinte, citesc un text, nu pricep nimica. Dacă nu pricep nimic din cartea de română, ce o să priceapă din Scriptură? Și de aceea, de ani de zile ne frământăm. Știți care a fost problema noastră cea mai mare? Părinții, nu copiii. Și aici să le dăm teme la copii. N-au destule la școală. Întrebarea mea este, cum anume îl va cunoaște Hristos, pe Hristos copilul meu, dacă nu din Scripturi? Credința vine în urma auzirii. Auzirea vine prin cuvântul lui Dumnezeu. Partea cea mai complicată este disciplina. Al treilea cuvânt, curaj, disciplină și înțelepciune. Eu am avut trei copii foarte diferiți. Cu fiica mea, dacă vreau să-i spun ceva, nu îndrăznea să-mi vorbească înapoi, dar când se uita la mine, înțelegeam perfect mesajul. Iar îmi predici. Bă? Ce mai pot spune într-o astfel de situație? Iar îmi predici. Cu Filip, cel care l-a chemat Domnul acasă, el știe de ce, era simplu. Zice, Filip, da, ce vrei să știi, tată? Apăsai pe buton, se deschidea ca o carte, îl puteai citi dintr-un capăt în celălalt. N-aveam nicio problemă. Cu al mai mare, care e aici în America, dragii mei, de multe ori era noapte la 12, eu să-mi pun scobitor la ochi, că eu mi-am cădea ochii și el avea chef de vorbă. Dar știam că foarte rar îl prind așa. Țin minte, eram la Rad, era seara, stinsesem lumina, eram în aceeași cameră și după o vreme îl aud, dormi? Zic eu, nu. Ce vreau să spun ceva. Mă botez. Câți copii ai de atâtea feluri? Cum vorbești cu ei? Dragii mei, este o vorbă. Când nu poți vorbi cu copiii tăi despre Dumnezeu, trebuie să schimbi paradigma, să începi să vorbești cu Dumnezeu despre copiii tăi. Și numai cât am stat de vorbă cu câțiva dintre dumneavoastră, sunteți într-o astfel de situație. Observ de ce se roagă Pavel, pentru că el știe, indiferent ce cuvinte ar rosti, dacă Dumnezeu nu deschide ochii minții și a inimii, cuvintele acelea ricoșează ca mingea de perete. Și de aceea ne rugăm pentru copiii noștri. Și v-am spus ieri, am venit în America să-mi deschid ochii, să văd ce munți au de trecut copiii noștri, care sunt, vorbesc zilnic cu ei, da? Zilnic cu ei, dar nu le văd viața. Și acum avem timp să ne rugăm pentru ei. Curaj, înțelepciune. Vrei să zidești casa Domnului? În dimineața asta trebuie să tragi o graniță. Până acum? Și de azi încolo, Doamne Iisuse, mă dau rob ție pentru nevastă mea și familia mea, pentru soțul meu și copiii mei. Nu lor, rob ție. Partea grea urmează după aceea. Ce o să faci mâine dimineață? Ce o să faci în săptămâna care vine? Cât timp vei pune deoparte ca să-L cunoști pe Hristos, să vorbești cu El despre membrii familiei tale? Și când vezi că vorbești cu pereții, pune-te pe genunchi și începe să vorbești cu Domnul. Iată de ce zic. Îmi plec genunchii înaintea Tatălui nostru care este în ceruri. Citiți rugăciunea lui Pavel. Să fiți plini de toată plinătatea dumnezeirii. Asta poate fi familia și asta poate fi biserica. Amin.
Thank you.